Care sunt cele 10 puncte? În primul rând, apropo de ce am spus mai devreme, zestrea națională, adică toate resursele țării, toate, trebuie să intre în proprietatea poporului român care să beneficieze de ele. Și vreau să clarific acest lucru pentru toată lumea. În comunism se spunea că aparține poporului, nu aparținea nimic poporului. Aparținea partidului unic. În capitalism... Prin Constituție aparțin poporului. E clar lucrul Dar nu aparținea deloc, știm foarte bine. Iar în capitalism, ca să zicem, sau în pseudo-capitalismul în care trăim astăzi, iarăși nu aparține poporului, aparține sistemului oligarhic și marilor companii. Eu când spun să intre în proprietatea poporului, înseamnă că poporul beneficiază de tot ce înseamnă resurse naturale. Luăm cazul energiei. Cine are energie astăzi în lume, cum am mai spus, ați precizat și dumneavoastră la începutul emisiunii, este independent. Și nu doar să produce energie, să produci surplus de energie, că altfel degeaba ai bani în cont dacă nu produci surplus de energie. Asta înseamnă să fii tare pe piața internațională. E bine, energia nu este Dar una au doar... fost închise capacitățile. De acord. Și nu s-a pus nimic în loc. Asta nu înseamnă ca energia să fie în mâna vreo 5-6 băieți, așa zici deștepți. Sunteți croce de care vă spuneam. Exact. Și să beneficieze tot poporul român. Tot poporul român. 20 de milioane de oameni trebuie să beneficieze de asta. Deci ăsta e numărul 1. Numărul 2. Scutiri fiscale și credit productiv pentru micii producători. E firesc că de aici este motorul economic. 3. Susținerea economiilor locale și a gospodăriei tradiționale. Toate economiile locale trebuie susținute. Spuneam mai de mult, apropo de jaful care s-a întâmplat cu aceste împrumuturi. Faceți un heleșteu de pește în fiecare sat și comună. Deodată ai dezvoltat toată regiunea. Nimeni nu este interesat de așa ceva. Bun. 4. Bănci populare de investiții și credit productiv, adică bănci românești. România astăzi cu peste 90% bănci străine este frunză în vânt. Dacă toate băncile străine mâine pleacă din țară, Mai avem doar CECU și Exim Bank. zero. S-a închis totul. Deci aici vorbim de o trădare de înalt nivel. Bănci populare, bănci românești. 5. Reindustrializarea suverană. Esențială. Fără industrie nu faci nimic. 6. Învățământ, cultură și sport. Ce înseamnă învățământ? Care este prioritate de rang 0 pentru noi ca țară și pentru orice țară. Înseamnă să formezi în școală caractere după morala creștină. Asta înseamnă, nu ce fac ei astăzi. Au distrus învățământul și educația în țara asta. Să știți că nu e nevoie de arme să distrugi o țară. Îi distruge educația. Evident. Și ai pus-o la pământ. Cultura, trebuie să ne recâștigăm hegemonia culturală. Iar sportul, pentru cine vrea să înțeleagă, este principalul minister de externe al unei țări. Principalul. Tot sportul românesc astăzi e pus pe butuci. De aceea și incompetenți și trădători. Nici echipă de gimnastică nu mai avem, care am cucerit lumea cu ea. Nu mai vorbim de handbal. Nu mai vorbim de rugby, de caiac-canoe și de multe altele, unde excelam. Ăsta a fost Ministerul de Externe, propriu-zis al țării. Așa este. Hagi, Nadia Comăneci, Campa Țaichin. Apoi, cercetare-dezvoltare. Genialitatea acestui popor, genialitatea tinerilor în special, să faci în România, mai ales pe acest sector al digitalizării, hub-ul special și baza de date între Vest și Asia. Să știți ce proiecte pot fi. Numai că ai o singură condiție, să-ți iubești țara, atât. Nu să o urăști sau să o vinzi, așa cum fac aceștia de astăzi. Apoi, reforma în justiție. Ce înseamnă asta? Înseamnă o nouă generație de judecători care să nu mai fie obedientă
față de stat. Pentru că regula astăzi este în justiție, tot ce spune statul este corect. Și este fals. Tu trebuie să asculți doar de lege, nu de administrativ. Astăzi justiția se face ascultând administrativul. Nouă. Un program special pentru românii de peste graniță. Aici te doare sufletul. Eu aș face un minister a românilor de pretutindeni. Există un departament, dar... Lăsați chestia asta, doamna. Nu e cazul. Nu e cazul. Sunt Imediat 6 să vă termin. parlamentari pentru câteva Deci, milioane acest de oameni. program nu să aducă, în primul rând, să-i ajute cu tot ce este nevoie ca stat, să-i ajute pe fiecare român există, care lucrează în străinătate și s-a dus acolo fortuit. Și al doilea, să faci în așa fel în țara ta, încât să se întoarcă cu viteza sunetului acasă. Și 10, ceea ce nu-i convine nimănui nu-i convine asta. Au boicotat acest aspect de 36 de ani. Democrația participativă economică, adică puterea economică să fie la popor. Atunci când o să văd un prim-ministru numit care vorbește de aceste aspecte și le pune în practică, eu voi spune, votați-vă.